Hai să fac o poezie mai încet. O poezie a lui Mihaela. Se numea Iartă-mă, tată. Iartă-mă, tată, că ți-am fost nerecunoscătoare. Iartă-mă, tată, că am fost fata rea, neiertătoare. Iartă-mă de ți-am greșit cumva. Iartă-mă. Asta e viața. Iartă-mă. Și într-un început de cuvânt aș putea să spun tot ce simt. S-ar putea cândva să înțelege asta. Iartă-mă, tată. Într-un sfârșit, când te-am privit, am regăsit în tine aceiași ochi, aceeași simțire, același sânge necurge în vine. Iartă-mă, tată, de două ori n-aș fi de ajuns. Iartă-mă, tată, tot ce s-a spus, s-a mai spus. Iartă-mă, n-aș putea și eu ierta. Lumea asta întreagă aș lua-o și ți-aș da-o. Iartă-mă, tată. Iartă-mă. De bine.